Salut! În vlogul de astăzi, pentru că vremea, vedeți cum este afară, ceață, ploaie, foarte urât și nu pot să fac cu Daniel vlogul pe care ni l-am propus, dar am reprogramat pentru săptămâna viitoare, așa că urmăriți-ne să vedeți cum o să construim noi un brad de Crăciun. Nu putem să mergem în pădure, nu putem să... E ploaie, e urât, e noroi. Vreme de Anglia. Dar, în vlogul de astăzi, vreau să vă prezint, să fac un review, nu știu cum să-i spun, kitul nostru de vlogging, kitul pentru vlogging cu telefonul, kitul pentru GoPro, pentru camera GoPro sau pentru un DSLR, de ce nu? Ce faci, mă, Miru? Ia uite, mă sabotează. Ce faci, iubita? O vedeți? E acolo, la geam. Și de ce m-am gândit să fac aceasta? Pentru că vine luna cadourilor, luna decembrie, Moș Nicolae, Moș Crăciun. Tu crezi în Moș Crăciun? Lasă jos în comentariu. De ce cred eu că este un kit de vlogging potrivit ca și cadou pentru copiii din ziua de astăzi? Nu credeam cum să spun asta, dar pe vremea mea, vă dați seama ce bătrân mă simt sau ce bătrân sunt, noi primeam tot felul de cadouri din astea, gen jocuri de societate, jocuri de grup, Nu Te Supăra Frate, Scrabble, nu mai știu. Mai spuneți voi în comentarii ce fel de jocuri primeați și voi. Și era un ton cu vremurile de atunci, pentru că socializam, ieșeam prin fata, prin spatele blocului, pe la bunici și jucam împreună cu verișorii, cu rudele, cu prietenii, cu colegii după stradă. Dar asta era atunci. Am mai crescut un pic și am început să primim aparate de pirogravat, truse de traforaj, gen... Pentru unii chiar au fost un început de carieră, pentru că și-au ales, au devenit electricieni, au devenit dulgheri sau eu știu. Nu știu, pe unii i-a ghidat în viață, i-au ghidat aceste cadouri. E, suntem în secolul 21 deja, avem telefonul, avem internetul și, din păcate, copiii din ziua de astăzi nu-și mai măsoară mușchii în spatele blocului, ci în subscriberi. Așa că eu zic să mergem și noi, să ne adaptăm vremurilor și să încercăm să facem, să aducem avantajele în partea noastră, partea părinților. Adică să vedem partea bună a lucrurilor. Un kit de vlogging, ce se întâmplă? Ajută copilul să comunice. Eu, dacă îi spun lui Daniel... Haide să filmăm un vlog afară, imediat, se încalță, se îmbracă. Haide să filmăm un vlog în putare loc, imediat, se încalță, se îmbracă. Dacă îi spun, du-te tu pe afară să bați mingea, nu se duce. Dacă îi spun, du-te tu la plimbare sau du-te și tu până la magazin, nu se duce. Dacă îi spun, haide să filmăm un vlog despre magazin, cum cumpărăm noi, merge, nu are nicio treabă. Deci, haide să ne adaptăm vremurilor. Plus... Îi ajută să comunice, îi ajută să socializeze, să-și facă prieteni, îi ajută nu neapărat să-și facă prieteni din curtea blocului, de unde se joacă, să-și facă prieteni de peste mări, de peste țări. Nu știi niciodată când și cum te pot ajuta acești prieteni, când ai nevoie, cum ajungi tu pe acolo sau ajung ei pe la tine și poți ajuta pe cineva. Deci, adaptare. Dar... Ce să mai, mergem în casă, e friguț, mi-e frică să nu înceapă iarăși ploaia și începem să discutăm, da? Să vă spun, să vă arăt exact cu ce filmăm noi și de ce. Hai. Deja m-am lungit, haideți să vă prezint cu ce anume filmăm noi. Noi am început să filmăm vlogurile de pe telefon, de pe iPhone, să le edităm pe iPhone, pe telefon. Există mai multe programe de editare, noi am ales programul InShot. Vi-l las... Undeva pe aici vă scriu despre el. Oricum o să găsiți în descriere marea majoritate a kitului de vlogging și tot ce înseamnă o să vă las acolo în descriere. O să încerc să fac cât mai ușor de găsit. Dacă nu, lăsați-mi o întrebare în comentarii și vă răspund.
Deci noi am început să filmăm cu telefonul, arăta ceva de genul. Nu aveam microfon, nu aveam, aveam bineînțeles un suport foarte slab, care între timp s-a rupt, s-a și aruncat. Și de aceea o să vă spun astăzi, o să vă arăt kitul de vlogging pentru telefon și după aceea kitul de vlogging pentru GoPro. Mie îmi plac foarte mult produsele de la Ulanzi, vedeți? Și aici avem un suport care se lungește, ia să încerc eu să mă folosesc de două mâini și să las așa camera. Deci avem un suport de la Ulanzi care se lungește și devine și suport de pus pe masă. Acesta putem să-l folosim și pentru telefon, dar și pentru GoPro, pentru că putem să schimbăm suportul acesta metalic. Ia să vedem unde este. Putem să schimbăm suportul acesta metalic. Hai să-l scot de aici. Și putem să punem suportul de GoPro. Deci este o chestie universală acest trepied, da? Avem varianta de GoPro sau varianta de telefon. Se face micuț, intră în buzunar, e ușor. La varianta pentru telefon putem să adăugăm și microfonul, dar trebuie să avem grijă când adăugăm microfonul, da? Uite, așa arată cu microfon. Să avem camera în partea de jos ca să nu intre microfonul în raza camerei. Există un cablu special pentru iPhone și pentru telefon, nu putem folosi cablul cu care vine microfonul Rode. Este un mini Rode, nu știu dacă vedeți, este un microfon Rode și ne trebuie un cablu special, care o să vă las eu în comentarii, și un adaptor de la jack la lightning. Da? Și acum o să-l punem în Unlock iPhone to Use Accessory și intrăm în video. Schimbăm pe partea de video. Cam ăsta este setup-ul de vlogging de la pentru telefon. De ce îmi place acest setup pentru telefon? Îmi place pentru că este întotdeauna la îndemână, îmi place că este un material, totul este metalic. Ulanzi am descoperit să fie o companie care face produse de calitate, da? Și nu este ceva foarte greu. Aici avem un Ulanzi ST03. Microfonul de la Rode, tripodul și mini tripodul de la tot de la Ulanzi. Și poate fi, v-am spus, să-l folosiți ca și cameră fixă. Telefonul poate fi folosit ca și cameră fixă. Cam asta este. Cam așa arată. Și acum trecem la varianta GoPro. Așa arată setup-ul pentru GoPro. Luăm microfonul, îl mutăm înapoi la acest suport și continuăm vlogul cu setup-ul pentru GoPro. Acum am început să filmez cu ce v-am arătat, doar că fără microfon, pentru că vreau să vă arăt kitul complet, da? Avem neapărat o lumină care ne ajută pentru întuneric, pentru că GoPro-ul nu prea face față la lumină redusă. Avem un tripod 1K de la Joby, care se potrivește și vine cam așa în mână. Da? Avem, imediat să-l pun eu la loc. De la trecerea de la tripod către suportul de cameră, care este tot de la Ulanzi, avem un suport în care intră șurubelul și intră cu gaură de șurub de 1x4 înăuntru. Avem sistemul de sunet de la GoPro, care acesta a fost destul de scumpuț.
Eu l-am prins așa într-o cutie din asta de... E carcasa GoPro-ului, da? GoPro-ul dinăuntru, microfonul de la Rode și sistemul tot de la Ulanzi, lumina tot de la Ulanzi. Toate vin prinse pe suportul, vedeți, suportul de la Ulanzi, care are 1, 2, 3, 4, 4 adaptoare, unde pot veni prinse diferite chestii, microfonul, lumina. Uite, lumina, dacă avem nevoie să o scoatem, putem să o scoatem de aici. Ieșim cu ea și arată așa. Dacă vrem să ieșim cu GoPro afară și avem suficientă lumină de la soare. Dacă nu, vrem să filmăm înăuntru, o lumină din asta e ideală. Dar eu am adus o mică modificare. Haideți să vă arăt ce am făcut eu. Aici, dacă puteți vedea, avea o margine ca să păstreze camera, să stea mai bine, pe care eu am tăiat-o ca să pot adăuga în lunile de vară, când filmăm vara, să pot veni cu o lentilă polarizantă, un CPL, de la Telesil. Avem așa, CPL, filter, Telesil, este pentru GoPro 7 și având marginea aceea, nu puteam să vin cu lentila, să o pun, știi? Înțelegi? Uite, nu puteam să vin cu lentila și să o adaug. Și eu am tăiat chestia aia și acum avem o lentilă CPL, care ne ajută pe noi la lumină. Este ca un ochelar de soare polaroid. Uite, așa se vede cu lentila pusă și așa se vede când luăm lentila de la el, fără ochelar de soare. Și așa se vede cu lentila pusă, vezi? E imaginea un pic mai clară, se vede mai bine, nu e așa de arsă imaginea. Și de aceea folosesc vara pentru GoPro, folosesc o lentilă polarizantă, ochelar de soare. Neapărat, eu mi-am mai cumpărat și încă un card de memorie de 128, pentru că GoPro a venit cu un card de memorie de 64 și eu am mai cumpărat auxiliar încă un card de memorie de 128. Ce mai avem? Încărcătorul de baterii. Da, camera GoPro poate fi încărcată unde intră și partea de microfon. Se încarcă bateria, dar eu mi-am mai luat un încărcător de baterii și 3 baterii suplimentare de la HomeSuit. Sunt speciale pentru Hero 7 și aici le țin pe cele încărcate, când se descarcă le pun în încărcător și când mai rămân cu o singură baterie de rezervă le pun la încărcat, că oricum mai este o baterie și în GoPro. V-am spus, acesta este cablu pentru telefon, microfon, telefon. Încă o chestie interesantă, eu am așa un suport de cap, dar poate fi un suport din acela de piept, știi ce zic, un suport de ca un ham. Pentru că de aceea este GoPro-ul, este o cameră de acțiune și e păcat să nu o folosim pentru ce este ea făcută. Să ieșim afară și să ne jucăm. Plus, aici mai am niște cabluri, încărcătoare mai mult și cabluri adaptoare, un cititor de card. O gentuță din asta este practică de la Telesil, pentru că intră tot ce v-am spus eu, intră înăuntru, în gentuță. Astea sunt niște chestii cu care a venit GoPro-ul, pe care eu nu le folosesc. Ați văzut ce folosesc eu, nu sunt lucruri complicate, un telefon bănuiesc că are oricine în buzunar și dacă mergeți pe varianta cu telefon, un kit de vlogging, un suport din acesta, un suport care prinde telefonul și un trepied, poate fi o variantă bună pentru început. Dacă vreți să mergeți mai departe cu kitul pentru GoPro, la fel, o să vă las în descriere tot ce înseamnă și nu este o chestie foarte complicată, nu sunt niște lucruri care nu se găsesc. Eu le montez acum înapoi. Camera GoPro cu microfonul și lumina
stau pe suportul principal de la Joby, Joby 1K, dar aici intră tot restul, cardul de memorie, extra cardul, lentila și tot ați văzut ce mai intră în ea. Și până data viitoare vă spun la revedere, nu uitați să vă abonați, lăsați un like dacă v-a plăcut acest episod și urmăriți-ne în continuare pentru mai multe aventuri tată și fiu de aici din Anglia. La revedere, pa, pa!